Mereu ai fost un pilon de susținere. De fiecare dată când mă juleam, te chemam, mamă. Să vii să mă pupi. Să-mi treacă. Îți lipeai buzele de pielea mea. Iar rana se retrăgea într-un colț de neant. Niciodată n-am înțeles superputerea ta. Stau blocată în formă. Nu e cald. Nu e frig. Cerul spre care privesc e pământul care încă se scurge printre dinți și colțuri. Pe mine de ce nu m-au luat? Mă întreb cu rușine să nu deranjez ce a fost deranjată de prea mult timp să mai îmi răspundă cineva. Sunt blocat într-un colț de abataj. Am lângă mine lampa, inima lui Stalin, o sticlă de plastic în care mai e puțină apă și piatra din buzunar. Am luat-o cu mine de fiecare dată când am coborât aici. E speranța că mă voi întoarce acasă. Am plâns mereu că la suprafață nu mai am aer suficient. Acum îmi calculez fiecare respirație pentru a trage de timp. Pe mine de ce nu m-au luat? E dorul meu de mineri. În întunericul minții, nu mai contează ce nu vezi. Contează ce simți și ce atingi. Pe mine mereu m-au aruncat. Spuneau că pietrele nu se iau, nu se duc. Spuneau că nu scărbuni. Dar nimeni nu știe ce e până când nu îi se spune ce nu e. Și atunci încep să crezi că nu contezi. Eu nu contez pentru nimeni. Cum n-au contat minerii când au fost scoși din mine și au fost orbiți de lumină, de un mai bine, un fără de început și sfârșit, de sindicate și promisiuni. Pe mine de ce nu m-au luat? Poate țipătul meu mut criptat în forma mea abruptă care rănește dacă o calci de sculț în picioare? Îți amintești cum am întors acasă plângând? Nu ajunsesem la magazin. Am pierdut banii de pâine. M-ai luat în brațe și n-ai spus nimic. Îmi urlu cu ultima suflare disperările. Voi de ce luați autobuzul, tramvaiul, metroul spre locul de muncă și eu trebuie să urc într-o colivie făcând zeci de cruci pe cerul gurii să nu cumva să mă vadă vreun coleg? Dar știu sigur că fiecare face la fel. Pe mine de ce nu? Am vrut să prind un fluture și nu știu cum. Te-am auzit pe tine și pe tata vorbind despre disponibilizarea lui și ultimii noștri 50.000. E întuneric. Stau cu tine de vorbă. Cu tine, piatra mea. Și simt un fluture cum încearcă să mute cărbune cu cărbune din dărâmături. Și să mă bucur de fiecare inspirație adâncă. La 7 ani nu mi-am dorit altceva decât un tort în formă de cărbune. Și o drumeție cu voi pe munte. Să-l fac pe tata să nu mai plece nicăieri.
Asta vei ieși tu, mamă. Să rămână cu noi. Tata spunea: când vezi un fluture, înseamnă că Dumnezeu e cu tine. În abataj întuneric, nu-l văd, dar știu că e aici. Nu a mai rămas nimic de făcut decât să aștept dezintegrarea corpurilor în microparticule care vor coborâ din ce în ce mai aproape de centrul Pământului. Când pământul se scurge deasupra mea, am o mică speranță că într-o zi ies la lumină și n-o să mai orbesc. Mi-e frică de oameni, niciodată de mineri. Pe ei știu cel mai bine. Le știu toate cuvintele nerostite, loviturile de târnă cop în zadar. Poate unii au murit. Poate alții au plecat. Pe mine de ce nu m-au luat? Nu au uitat. Mamă, amintirea ta preferată s-a întâmplat în 87, când ai fugit de la manifestație și te-ai ascuns într-una din livezile mumârlanilor. Obișnuiai să-mi povestești despre cum se sărbătorea ziua minerului. Acolo ne vom întâlni toți în memoria colectivă. Nu mai contează dacă ai fost sticlă de plastic, adevărata inima lui Stalin, o ființă umană oarecare sau o piatră. Ne vom întâlni cu toții. Ne vom saluta făcând o reverență și vom începe un dans care nu se va termina niciodată. Pe mine... Odată un tânăr miner m-a atins. M-a ridicat lângă piept. Și am crezut că s-a terminat întunericul. Că plecăm spre lumină. Un bec care pâlpâie și care o să-l sperie când se va stinge. Că o să-i amintească că nu mai e alcool în vin. Și nici vin în sticlă. Îmi spuneai cum se mărșăluia. Cum se striga ce trebuia să se strige. Cum se trăia ce nu trebuia să se trăiască. La final toată lumea se întorcea la treabă. Dar tu, mamă, ai fi rămas în acea livadă și ai fi mâncat mere direct din copac. Am intrat în întuneric în schimbul 1. Bătăile inimii se aud din ce în ce mai tare, dar nu sunt bătăile inimii mele. Inima lui Stalin are o mai mare rezonanță. Piatra a început să-mi danseze despre iubire. Fiecare corp are dansul lui, ritmul lui, felul lui. Dintr-o dată s-a aprins un reflector de întuneric. Un bec care o să pâlpâie când o să vrea să doarmă, când o să vrea să mă uite pe o masă și o să întâlnesc, poate, plastic și lemn. Un bec care o să pâlpâie până când o să-l stingă. Și atunci o să fim iar noi în lumină. Ce, materia nu se îndrăgostește? Să te iubească un om e o grijă mare. Să te iubească materia criptată în formă, poate o piatră, e periculos. În timpul amintirii tale, eram furat de lanțul de perle de la gâtul tău, care se tot înnegrea de la minut la minut.
Respir întuneric. Roșul sângelui meu se îmbină perfect cu negrul pământului. Afară e lumină. Afară e lumină. Piatra continuă să danseze despre iubire. Fără să-ți dai seama, îți știe noptiera și masa. Îți știe parchetul, ghivecele și etajerele pe care o lași și uiți suspendată. Într-o zi te împiedici și doare. Și tu care ai văzut și atins vertebra neagră a băijiului, țip să mai scoți din tine aerul murdar. Și crezi că te doare doar fizic. Te doare că ți-amintești că vin din întunericul minei, pe care încerci să le viți, să-l ascunzi în lumina din bec. Te dor. Ești singur și nimeni nu te înțelege ca mine. Mamă, vreau să fiu sincer cu tine. N-ai ținut niciodată locul tatei. Întunericul din reflector îmi bate direct pe față. Am înțeles că dacă acest întuneric rămâne prea mult pe tine, poți chiar să dispari. Aproape de centrul pământului, făcând reverențe și așteptând alte microparticule ghinioniste. Pe cine nu am luat? Eu știu că în centrul pământului e o mină și zeci de pietre copii, pietre neveste, pietre văduve, pietre bolnav de plămâni, pietre săraci, se întreabă șoptind ca mine. Pe mine de ce nu m-au luat? Se sfarmă pământul din mină, se crapă de ziua și lasă că dau eu de lumină. Nu mi-e nici cald, nu mi-e nici frig. Am absolvit facultatea de mine. La festivitate, unul din trei tați lipseau. După ce s-a încheiat totul, l-am luat pe colegul de bancă și ne-am dus să ne vizităm tații. Lipsa oxigenului îmi usucă gândurile. Am încetat din a mai face zeci de cruci pe cerul gurii. Odată am cântat cât am putut eu de tare. Mă rostogoleam și speram să ajung mai departe și mai departe, tot mai departe. Să nu se termine ce n-a început niciodată pentru mine. Mi-am aprins câte o lumânare. Le-am arătat diplomele și am plecat la angajare. Pe mine de ce m-au luat? Am visat că ploua și se curăța toată vertebra asta neagră a băijiului și toată lumea ofta. După prima zi de muncă am venit la tine, mamă. Și ți-am povestit cum am coborât în hăul pământului, exact ca tata. Iar tu râdeai văzându-mi entuziasmul și teama totodată. Ca nu cumva să mai fie nevoie să fiu trimis acolo. Pe mine de ce m-au luat? M-am uitat aici, în hăul pământului. Nu mai e nimic în jurul meu. Toate s-au dematerializat. Îi auzeam cum ziceau că li s-a luat o piatră de pe inimă.
și n-au mai fost minerii. Pe mine de ce nu m-au luat? Cum mai dansai la nuntă, mi mamă? Te uitai la noi ca la o icoană și din când în când ne mai sărutai odată obrajii vii și ne ziceai să trăim până adânci bătrâneți. Erai așa de mândră de mine. Acum nu te mai chem mamă. E prea întuneric pentru a găsi locul unde trebuie să mă pupi. Și nu vreau să risc. Respir din ce în ce mai greu. Așteaptă-mă că vin, tată. Fiecare își poartă piatra sa prin lume, în spate, la gât la vedere, în buzunar să nu știe nimeni, doar ei. Alții poate n-o poartă deloc. Pe mine de ce nu m-au luat? Da, mamă. Termin munca și vin să te ajut. Nu sunt obosit, mamă. Am zis, vin să te ajut. Să nu fii tristă, mamă. Cândva ne vom întâlni în acel dans. Până atunci spune-le tu. Respirați voi și pentru mine.